Salutare tuturor, eu sunt Cosmin, iar astăzi o să discutăm despre sezonul 3 din Pretenția Stea contra Forțelor Răului. Ei bine, dacă doriți să mă susțineți, veți face prin apăsarea butonului și share de subscribe, plus acropuțelul până afla curent unele clipuri care vor apărea pe acest canal, întorcerea la clip. Sezonul 3 din Pretenția Stea contra Forțelor Răului a fost bun. Mi-a plăcut mai mult decât sezonul 2, având în vedere povestea și acțiunea, dar în principal noutățile legate fiind de Toffy, familia Flutore, relația de prietenii dintre Marco și Stea și alte lucruri. După cum am spus, în sfârșitul sezonului 2, Luna și Stea pleacă de pe pământ și sezonul 3 chiar continuă cu această temă. Ele două încercând să îi readucă pe cei din alta comisie la viață, sezonul continuă cu râul, regele care continuă să conducă regatul, apoi Ludo preia regatul după ce Toffy preia controlul corpului său al lui Ludo și l-absoarbe pe Glossar. Chiar mirându-mă de faptul că lupta dintre Toffy și Stea este atât de devreme în acest sezon, crezând că la sfârșitul acestuia va fi lupta, a fost puțin dezamăgitor, dar într-un fel ok cum a fost omorât Toffy, deci Toffy este cam mort din sezonul acesta. Ziua Botucului a fost și în un episod fain de Crăciun, doar că l-am vizionat de para. Crezând că nu o să fie nimic legat de plot, Regina Eclipsa, despre care am mai vorbit în clipul trecut, își face apariția toată în alta comisie de magie, spunând că ea este rea, iar Stea dându-i o șansă, ea a ales să fie un proces pentru Regina Eclipsa, dacă ea o să fie închisă sau nu o să fie închisă. Pentru a afla adevărul în proces, s-a folosit jocul adevărului. De toate acestea, s-a aflat adevărul despre fiica Eclipsei și trecutul ei. Aflăm că Haynes, care era de fapt fosta directoare a școalei de prințese reformatoare Sfânta Olga, este de fapt fiica Eclipsei, fiind Meteora. Marco află că are o soară mai mică numită Marco Junior. Într-un alt episod, Marco și Stea sunt închiși într-o cabină foto pe unde Marco spune despre sentimentele față de Stea. Lăsând problemele lor mai deoparte, Luna și Eclipsa încearcă să o înfrângă pe Meteora. Meteora se confruntă cu prietenii lui Stea, iar ei pierd. Stea reușește prin forma ei de fluture să o împingă cât de cât pe Meteora, dar ea slăbită este ajutată de către Eclipsa, care atacă cu vrăjile ei, apoi cu o vrajă mai ciudată, reușește să o readucă la forma ei de bebeluș, așa că Meteora este bebeluș acum. Stea îi râde regatul Eclipsei, Gosarul aparent spunând de 6 luni în continuu Globgor, nu era de fapt amuzamentul sinistru al lui, era de fapt o avertizare către Stea că Eclipsa se va duce la Globgor, acel monstru sau soțul ei. Glossarul plecă în sfârșitul ultimului episod, acesta fiind penultimul sezon, urmează sezonul 4 care este și ultimul, deci ne vom aștepta la locul foarte mare cu încheierea seriei și cu alte lucruri. Și desigur o să vă țin la curent cu sezonul 4 când o să-l văd și o să facem recenzii. Deci, sezonul 3 de la mine primește, cred că, 8 din 10. Ei bine, aici încheiem clipul, dar voi ce părere aveți despre acest sezon al seriei? V-a plăcut? Puteți să lăsați un comentariu cu părerea voastră, iar noi ne vom vedea la un videoclip. Ceau!